episod de pe acest canal. Scuzați-mă că nu m-am postat de câteva zile, dar nu știu de ce, dar să zicem că nu. Bun, hai să jucăm. Astăzi îmi face un episod cu Brawl Stars. Din nou pe contul acesta. Vreau să am o legendară pe contul ăsta, ok? Sau chiar o mitică, nu. Uite, vreau legendară. Sau un chromatic brawler. Brawler. Nu m-am uitat la Brawl Talk de cum se zice. Zic că sunt capă Fortnite. Poate cu Fortnite peste câteva luni. Spoiler alert. Wow. Ce tare am câștigat, oameni buni. 15-0 plus 10 trofei easy ceapă, da. I-am dat easy ceapă. Nu sunt toxic. Bun. Le-am dat easy ceapă. Bun. Și deci nu m-am postat de câteva luni pentru că n-aveam niciun chef. Mai pe scurt. Nu aveam niciun chef. Niciun chef n-aveam. N-aveam chef să mă mișc din pat, dar să filmez. Bine, nu. Dacă filmez, nu mă mișc din pat, asta un pas și mă joc. Ce nu mă urmează? Ce bros, măi. Nu știu. Cina Bibias. Dacă vă întrebați dacă joc bine, da, și dacă am hack. E bine, nu am hack pentru că aveam un cop mai devreme cu 6.000 de trofei și 2 legendare, ok? Inspirația. Mă întrebați ce așa. Băi, sunt mai prost așa de fel. Stai să vedem ce putem. Ups. N-ați văzut nimic. Sau... Ce asta? Ce? Nu, mai las. Așa. Bun, n-ați văzut. Așa, da, bun, filmează. Bun, n-ați văzut nimic. Hai să mai băgăm în meci cu brawlerul ăsta extrem de bună, care aveam rang 20, dar din păcate nu mai am. Bun, iar colmă, dar nu mă ce saturi. Rareș, răzbună răbăro, nici cu 1000 de măscări, răzbună răbăro. Mai prost decât proștilor. Cât de prost pot să fiu. Mă lasă de cu Brawl Stars, vreau o legendară. Au, bun. Dacă nici acum nu câștig un meci, dau alt patron instală. Chiar dacă joc pe telefon, nu contește. Cred că aș face videoclipuri cu full screen. Gen, stai și intrăm noi aici. Bun. Stai un pic. Dacă știi ce zic, nu. Așa. Ziceam de full screen, apps. Acum știu cum puteam. Sunt prost. Da, da. Adică să vorbesc la asta. Deci am degeaba că prost. Fix de tine aveam eu nevoie, mă. Da, lasă. Oameni buni, vreau să-mi fac un setare, Doamne. Nu merge o setare să-mi fac, dar lasă-mă în pace.
Mersi mult. Stars. Da! Mersi mult. Ceau, ia deschis gura. Nu mi-am plăcut roboții de când eram mic, îmi plăceau doar să mă juc cu armele de roboți. Hai, oameni buni. Hai să-l omorăm în cadă un pic. Să-l umilim? Să nu? Să da. Ha! Sunt un troller copil. Nu mă băgați în seamă. Sunt mai prost de fel. Mai pe scurt. Cel mai prost copil. N-am ieșit pe locul meu. Schimbă rolul. Schimbă rolul. Alte 4 oameni buni. Sunt prost și fac urcat. Gata, mă lăsați. Bun. Stai un pic. Scuzați-mă, dar vreau să fac și o setare aici. Așa, scuzați-mă un pic pentru 2 secundele, că trebuie să caut ăsta, că durează ceva. Sunt mai prost, nu mă băgați în seamă de tam. Nu, da. Ia, acum mergea. Hit. Și dacă... Am mâncat. Oameni buni, sunt foarte fericit că am descoperit și de asta o să mă bag în harder, că nu vreau să mă bate, să bate și copiii de 3 ani. Respirația, Doamne! Da, când vorbesc nu mai respir. Da, bălos, că de prost sunt chiar și nu mai respir când vorbesc, Doamne, nu mai pot să vorbesc. Gata, am respirat. Bine. Nu mă voi aici. Da, ai mersi? O să facem și videoclipul cu unul surreal. Și mai trebuie să facem videoclipul cu volanul. Adică mai după câțiva ani de YouTube. Da. Please not subscribe me. Please. Bun. Ce? Seed bot-ul mătii. Bun. Vrei să... Aparent nu mă mor copii de... Adică nici nu m-au țis copii de 9 ani. Bă, ce prost sunt ce când sunt copii de 9 ani. Dar copiii de 9 ani sunt mai mari decât mine. Filmez. Bun. Și oameni buni. Col cel mai bun. Bun, am privit pentru 2 secundele de pauză. Am privit. Bine, și pentru voi și pentru mine 2 secunde. Așa, pun pauză în cele mai proaste momente existente vreodată.
Asta, memory. Salut. Moro copil de 3 ani. Nu moro. Copii care se joacă 24/7. Voi face? Da, nu știu, vreau să fac câteva locuri, gen 2-3 pentru acest video, că nu vă lăsat la rău. Mă lăsați să vă următorul video, yeee! Bă, mă, da profi. Ce mi-l-a furat! Cred că nu vrei să te pui. De așa e pentru clean up! Eu vă dar decât trofee. Oh, salut! Ce mai faci? Dau câte 1000 per hit! Vă distrug, oameni! Îi distrug! Please like și subscribe, mare canalul, bine, deja e mort, dar nu contează. Contează doar că trebuie subscribe, like, share, să văd cât mai mult, să fie bine, să nu fie rău. Îmi place că eu vorbesc, nu mai respir, dar hai să bat și bătul ăsta. Nu știu ce să vorbesc. Ha. Bun, nu știu ce fac. Ce să dați pe morte, zic, ceapă. Tu sigur de pe Fortnite. Ăla care... Te protejezi că trebuie de Brawl Stars, ăla care vine. Person, am hack. Am hack. Bă, dar parcă hack veni. Încă sunt, da. Oh! Ce? Bun, 1500, scuzați, bă, hai dă-mi consigi bot. Dacă mai... Da, oricum, poate să dacă vrea, că nu. Tim. Stai să văd să-ți bot. Nu mi-e putea toate zicea, n-am putut să fac de el ca la procop, ca la... Bun. I mean, that is bull. Așa, quest, wow! Ce? Nu fac deja videoclip de pașunte. Părpere checkbox! Scuzați-mă. Aproape să... Plâng aici. Bun. Cred că voi încheia aici acest videoclip, deci... Pare, bine mă. V-ați luat ceapă, măi! Gaieri, v-ați luat ceapă! Prima! Știți care sunt? V-ați luat ceapă, măi! V-ați luat ceapă, a? V-ați luat?
place să intru direct în centru, că l-am pe bul, am regele boschetarilor. Ce nu mi-e frică de babau cu bul. Cu regele boscheților. Aici cu regele boscheților. Nu! M-a speriat. Că eu vreau să dau. Astăzi vom face coduri fructe. Intrăm la leceri. Intrăm la este cod. Și punem codul. Am zis, punem codul ăsta. Gemurile. Da? Atât. Nu merge, da? Și acum am gemus. Nici acum nu merge. Și acum gem. Așa, bun. Așa, bun. Bun. Nu e bine să vorbesc încet. Coronavirus. Ce? Nu. Vreau mimuri. Știu că nu-mi place, că pare de mine, dar-mi place. Să apar pe YouTube. Bine, deja apar, dar așa. Păreme! Ce fac? Ia-ți-l înapoi. E bune, lasă-mi mie, că e bune. Da? Am aruncat căștile pe jos. Deloc. Mă duc în centru și omor pe toți, chiar dacă am cel mai prost power level. Este vreodată pe pământ. De ce mă trebuie? Hai mă, Roberto. Și să fiu bilet. Scuzați-mă, așa mai fac eu. Da. Câte prost sunteți? Da. Nu voi. Proști ăstea de joc. Scuzați-mă, please, nu dați acolo. Frică. Hai, copile prosta! Toxic, plâng. Copil toxic, plâng. Dacă nu. Am apucat de YouTube și jocul bun. De brawler. Subscribe la brawler. Fotobarii mei. Subscribe la magazina Zandru și la... Vreau să fac și botul mare. Păcăzele mari. Și dacă îmi dau un hit, îl mor. Dar știi și el. Bă. Nu știu ce mă chideți, da? Da. Bun, hai să căutăm. Ce-am spus aici, mă? Am jucat prea mult și nu știu eu. Bun, haide să te omorâm și pe tine. Șase, de fapt 6, las că bine. Te mănânc! Hâț! Mor! Bun, oameni buni, scuzați-mă cum fac. Filmez, stai! Stai un pic, am zis! Stai și să după așa de stai, ai răbdare. Nimic, și ceva, nimic. Bun. Gata, pa, mă grăbesc, pa.